میزبان من شرف آمد. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum când filmez suntem miercuri, 20 noiembrie și am așa o stare faină și frumoasă, deoarece, pentru că și fiindcă coletul meu cu toate noutățile Dubai Collection este și acum în depozit. Da. Este și acum în depozitul firmei de curierat. Nu o să-i dau numele, dar dacă sunteți clienți ai site-ului, știți despre ce firmă vorbesc. Ei bine, vineri am plasat comanda. Vineri coletul meu a fost predat firmei de curierat și de vineri până astăzi el este în depozit în continuare, așteptând să fie livrat la EasyBox. Da. În fine. Și din acest motiv am fost nevoită să decalez puțin agenda mea de videoclipuri. Dar, înainte de toate, parfumul care îl port eu astăzi, este acel parfum care, exact cum v-am spus, îmi schimbă cât de cât, pentru că nerăbdarea și nervii mei au ajuns la cote maxime în legătură cu acel colet, dar port ceva ce îmi schimbă cât de cât starea, vine de la MPF by My Perfumes și vorbim aici despre Rouge Lights. Da, îl puteți găsi la Dubai Collection, da, Rouge 25 pentru 10% discount. Și acest parfum este o reinterpretare a lui Rouge Malachit, dacă zic eu bine, dar, Doamne, știți că eu am așa o relație cu tuberoza de genul hai mai bine lasă și cu toate acestea, acest parfum abundă din tuberoză. Are tuberoză din abundență, dar nu este nici tuberoza aceea bubblegum, cum se spune, nu este nici tuberoza aceea old school. Este ceva ce mă duce cu gândul către o tuberoză cremoasă, înconjurată, dacă doriți, de o iasomie ușor indolică. Mie, cel puțin, asta îmi dă la nas și pur și simplu îl ador. Nu este neapărat genul de parfum pe care să îl puteți purta de zi cu zi. Bine, dacă sunteți ca mine, îl puteți purta de zi cu zi. Dar e genul acela de parfum select, aparte, misterios, feminin, elegant, rafinat, toate calitățile, toate epitetele posibile și imposibile. 10 din 10, o să vă vorbesc mai pendelete despre el într-un alt videoclip, însă cu siguranță îl recomand. Nu mă așteptam să-mi placă tuberoza atât de mult într-un parfum. Bun, și eu astăzi am încercat să apar și eu mai drăgu în fața dumneavoastră și să-mi schimb astfel starea de spirit pe care o am, da, în legătură cu acel colet, pentru că am fixație. Și astăzi vom vorbi, oricum deja ați văzut din titlu, astăzi voi vorbi, de fapt vă voi împărtăși recenzia mea, vă voi împărtăși experiența mea proprie și personală în legătură cu 3 parfumuri ale gamei Emir by Paris Corner. Am zis prin acest clip să facem o pauză de la parfumurile tari, puternice, unisex sau too much pentru multe dintre dumneavoastră și voi vorbi despre 3 parfumuri care
fiecare în parte. Niciunul nu are nici cea mai mică adiere Middle Eastern, niciunul dintre ele nu este genul acela de parfum dark, greu, impunător și așa mai departe, dar nu sunt apă de ploaie, da? Când spun că nu sunt impunătoare, nu înseamnă că sunt ape de ploaie. Sunt genul acela de parfumuri, cum să spun eu, easy rich și dacă sunteți iubitoare ale aromelor fructate, cu siguranță unul din aceste 3 parfumuri poate fi parfumul dumneavoastră semnătură. Hai să nu mai pierdem timpul și voi începe cu Pear Potion de la Emir, care vine în această cutiuță. V-am făcut unboxing-ul și primele impresii în acest videoclip și de atunci parfumul a fost abuzat și para-abuzat. Aceasta este dauna care i-am dat-o. Abuzat, para-abuzat și, sinceră să fiu, chiar dacă eu prefer cu totul și cu totul alte arome, voi abuza în continuare de el, chiar dacă afară nu mai este sezonul estival. De ce vă spun lucrul acesta? Pentru că Pear Potion pentru mine este acel parfum fructat, versatil, cum să spun eu, genul acela de aromă de zi cu zi, exact cum v-am spus. Dacă lucrezi, nu știu, într-un birou sau dacă lucrezi cu publicul, cum s-ar spune, dacă ești înconjurată de oameni și vrei să porți un parfum, însă nu vrei să porți ceva care să fie sufocant, deranjant, prea atrăgător, prea buzi, prea gurmand, prea, în opinia mea, Pear Potion este alegerea perfectă. Miroși acurat, miroși dulce, dar nu în sensul de gurmand, în sensul de mâncabil, ci în sensul de gurmand băubil, dacă are sens. Este aroma aceea feminină, exact cum v-am spus, nu știu, l-aș purta dacă aș fi elevă de liceu, facultate și așa mai departe. L-aș purta la birou, l-aș purta, de ce nu, la sală. Da, eu nu merg la sală, doar la sala de mese, dar l-aș purta. Ei bine, vă las notele inserate pe ecran. În deschidere, în momentul de față, tot ceea ce resimt eu sunt jeleuri cu aromă de pere. Pur și simplu asta resimt. Se deschide, la prima pulverizare este ca și cum deschizi o pungă de Haribo cu aromă de pere. Vreau să spun ursuleți, gummy bears, cu aromă de pere. Nu este ceva deranjant pentru mine, din contră e genul acela de aromă, exact cum v-am spus, veselă, jucăușă, feminină totodată. Dar chiar dacă vin și vă spun că miroase precum jeleuri cu aromă de pere, nu înseamnă că este dulcele acela copleșitor, lipicios, ce vă poate da migrene și așa mai departe. Nu, deoarece pe undeva pe aici este și genul acela de măr, fix verdele acesta, da? Știți că am o problemă să asociez arome cu culori și așa mai departe. Este genul de măr verde, extrem de zemos, fiind de tot acrișor. Este ceva acrișor acolo. Dar, pe măsură ce se dezvoltă, în Pear Potion se resimte un acord de iasomie care, cum să vă spun eu, nu este nici acea iasomie indolică, nu este nici acea iasomie apoasă, ci mai degrabă, dacă are sens, e genul de iasomie cremoasă, e ceva fin de tot cremos, e ca și cum folosești o cremă foarte scumpă pentru îngrijirea corpului cu aromă de iasomie, ca să mă fac mai repede înțeleasă. Iar după alte minute, alte momente de dezvoltare a acestei arome, pur și simplu, în dry down-ul final, mai exact, nu știu, e ceva ce mă duce cu gândul către o vată de zahăr cu aromă de zmeură și știu că nu există vată de zahăr cu topping, dar așa mă duce pe mine cu gândul, are și ceva topping de caramel acolo.
Iar izul acela de vată de zahăr nu este nimic altceva în opinia mea decât acel mosc pufos, dulceag, ușor de tot, hai să spunem un 10% ambrat, dacă doriți. Dar chiar și în acest caz, nu știu, exact cum v-am spus, nu mi se pare acel parfum dulce, copleșitor, leșinător, care îți poate da migrene, care îi deranjează pe cei din jur și așa mai departe. Dacă tot am zis de cei din jur, la capitolul performanțe, pe pielea mea, din nou, pe pielea mea și în cantitatea aplicată de mine, Pure Potion stă undeva la 7 ore cu o proiecție frumoasă în primele 2 ore. Siajul este mediu, aș putea spune, nu este acel parfum Beast Mode, însă nu se comportă nici precum un EDT, apă de toaletă, dacă doriți. Da? Eu, una personal, nu am ce să-i reproșez, exact cum v-am spus, poate fi cu ușurință acel parfum semnătură. Și în cazul în care îl aveți și, nu știu, vi se pare deja prea puțin pentru vremea din momentul de față, da, pentru perioada rece a anului, ce vă recomand eu ca să vă puteți bucura în continuare de aroma sa? Să faceți layering cu el. Iar eu de obicei când spun layering, nu la modul aplic aici un parfum și tot aici aplic al doilea parfum. Eu în ultimul timp nu mai fac lucrul acesta pentru că îmi place mult mai mult cum se simte atunci când îmi pulverizez un parfum în anumite zone ale corpului, iar în celelalte zone vin cu al doilea parfum cu care doresc eu să fac layering. Iar Pure Potion va fi devorat în continuare de mine pentru că am câteva combinații de layering superbe. În primul și în primul rând, combinați Pure Potion cu Label de la Jean Paul Gaultier sau Label Le Parfum sau oricare inspirație pentru acele parfumuri. De asemenea, am combinat Pure Potion cu teriac de la Lattafa. Eu ador teriac de la Lattafa, fără exagerare, am chiar 2 sticle de backup din acel parfum. Nu știu, până în momentul de față, teriac de la Lattafa e parfumul numărul 1 pentru mine de la acea casă și ador să-l combin cu Pure Potion. De asemenea, combin Pure Potion cu Hair Confection, da? De la Paris Corner. Și am spus un hair, cred că mi-a ieșit ceva de genul. Hair Confection, poftim, de la Paris Corner, pentru că da, acel parfum cu bombonele, bezele și așa mai departe se combină de minune cu Pure Potion. Și cu ce m-am mai jucat eu, Doamne? L-am combinat chiar cu surorile sale din gamă. Combinația cu Mango Punch este însă combinația cu Juicy Melange este 10 din 10. Și da, în continuare, nu știu, exact cum vă spuneam în clipurile precedente, vine luna cadourilor. În momentul de față încă aveți 10% reducere din partea site-ului Dubai Collection plus 10% reducere din partea codului meu ROJ25. În total, logica, na, aveți o reducere de 20% și dacă aveți de cadorisit, oricum vine luna decembrie, cred că toți și toate avem de cadorisit persoane dragi din viața noastră. Pure Potion este o recomandare, în opinia mea, deoarece, exact cum v-am spus, nu are iz Middle Eastern, nu miroase arabesc, nu miroase absolut nimic. E cel mai vesel, fructat, cel mai ușor de purtat, ușor de plăcut, nu ai ce să-i reproșezi. Sticla este divină, capacul este foarte, foarte greu, este din metal, cutiuța v-am arătat-o, foarte faină, așadar, luați în considerare acest parfum pentru un cadou. Bun, pe repede înainte vine frățiorul sau suriorul său și anume Mango Punch. Mango Punch care vine în aceeași cutie și de data aceasta, da, am uitat, sunt cap de sfeclă. Pure Potion nu-l pot asocia cu absolut nimic din ceea ce am sau am testat până în momentul de față. Pure Potion, în opinia mea, este creație, cum se spune, ADN original.
Da? Nu îl văd asemănător cu absolut nimic, nimic, nimic. Pe când Mango Punch, care da, și el are daună, că de ce nu, Mango Punch este inspirat din Mango Skin, dacă nu mă înșel. Și da, vine în aceeași sticluță și da, în opinia mea, bine, și ultima surioară arată divin. Deci, nu știu, toată gama arată foarte, foarte fain. Ei bine, Mango Punch, sinceră să fiu, adică ați văzut unboxing-ul, vi las din nou aici unboxing-ul și primele impresii pentru aceste două parfumuri. La prima pulverizare mi-a plăcut mult mai mult Pure Potion față de Mango Punch. De ce? Pentru că eu la acel moment, fiind și primul batch, da? Acum nu cred, din ceea ce am înțeles eu, nu mai vin chiar așa, nu se mai prezintă la fel la prima pulverizare. De fapt, asta vreau să spun. Fiind prima pulverizare, primul batch, hai de viața mea, a avut o deschidere, cum să spun eu, nu știu, mă așteptam la un mango cremos, untos și așa mai departe. Iar la prima pulverizare, Mango Punch nu prea a fost ceva de genul. Se simțea acordul de mango, era acolo, nu era sintetic, cum de altfel nici în momentul de față, din contră. V-am mai vorbit despre el, dacă nu mă înșel, și în clipul cu top parfumuri cu mango. Este extrem de fotorealistic, cum se spune, redat. Este pur și simplu, ai în fața ochilor mango din start. Mango dulce, suculent. Deschiderea este fiind de tot acrișoară, dacă doriți, fiind de tot, cum să spun eu, acrișor efervescent, dacă are sens, e ceva acolo, sparkling, cum se spune. Dar este genul acela de aromă sexy, delicioasă, jucăușă și așa mai departe. Din nou, dacă acordul de mango, nu știu, dacă sunteți ca mine și îl iubiți cu adevărat, în opinia mea, Mango Punch nu este strict acel parfum de vară. De ce? Pentru că față de celelalte parfumuri cu și despre mango, în acest Mango Punch, către dry down-ul final, acordul acesta de mango, cum să spun eu, devine untos, devine cremos, îți lasă senzația aceea de unt de corp cu mango, da? Ceva foarte, foarte dens. Și știu că am vorbit cu multe dintre dumneavoastră și culmea mi-ați spus că Mango Punch vi s-a părut prea mult pe timp de caniculă. Eu l-am băut și atunci. Pentru mine nimic nu e prea mult pe timp de caniculă. Glumesc, sunt parfumuri grele, chiar și pentru mine, pe timp de vară. Dar Mango Punch, nu știu cum să spun. Din nou, dacă ai în familie o persoană apropiată sau dintre prietene și știi că iubește acordul de mango în parfumuri, cu siguranță cu Mango Punch nu vei da greș, în primul și în primul rând pentru simplul fapt că mango de aici nu este sintetic. V-am mai spus eu în alt videoclip, am tot testat multe parfumuri cu mango și nu prea iese un mango reușit în toate parfumurile Middle Eastern, sinceră să fiu. Însă, Mango Punch nu dezamăgește. Doamne, a sunat a reclamă, dar nu mai contează. Este, cum să spun eu, în afară de mango, are și genul acela de, adică nu știu dacă are listat, eu asta resimt. Resimt izul acela fiind de tot moscat, pufos, dulceag, ca de obicei, dar cu un fin de tot sub ton curat. E genul de aromă care pur și simplu te duce cu gândul către un resort de lux de 5 stele, unde tu stai întinsă pe pat, lenjerie proaspătă și așa mai departe, proaspăt spălată, curată, înțelegeți voi, și iubitul tău sau soțul tău pur și simplu te hrănește cu mango. Nu știu. Are așa ceva, nu este fructat și atât, cel puțin pentru mine. Din nou, la fel ca surioara sa Pure Potion, dacă iubiți parfumurile fructate și din nou,
Dacă nu faceți această asociere, stai puțin, acord de mango, da, nu e parfum de vară. Dacă nu aveți chestia asta în cap, cu siguranță Mango Punch e genul acela de parfum care poate fi parfumul dumneavoastră semnătură. Din nou, performanțe, o idee mai bune, sinceră să fiu, față de Pure Potion, în sensul că acesta, după ce s-a așezat, după ce s-a maturat, macerat, ce vreți dumneavoastră, a ajuns undeva la 8 ore pe piele, din nou, în cantitate aplicată de mine, atât pe piele cât și pe haine. Pe piele, 8 ore, pe haine mai mult, proiecție mai puternică la acesta față de Pure Potion și psiaj, din nou, o idee mediu plus, dacă doriți, față de Pure Potion, da? Nu știu, datorită profilului său olfactiv în sine, Mango Punch fiind acel mango untos cremos, are mai multă coloană vertebrală, dacă doriți, față de Pure Potion. Zic eu, în opinia mea, după felul în care le percep eu, da? Este o idee mai greuț, dacă doriți, dar din nou, nu în sensul rău. Nici acesta nu miroase a parfum arabesc, nu miroase, nu garantat. Deci, pentru această colecție, pentru această gamă, garantat 100%, 1000%, niciunul din Pure Potion, Mango Punch și Juicy Melange nu are iz arabesc. Exact cum v-am spus, în opinia mea, puteți alege oricare parfum din acestea trei pentru a le face cadou în luna decembrie și, de ce nu, oricând, în orice zi, sezon și așa mai departe. Ultimul, dar nu cel din urmă, v-am vorbit, de fapt v-am făcut unboxing-ul și primele impresii. Unboxing am făcut? Parcă. În acest videoclip vorbim despre Juicy Melange. Și da, aceeași cutie, doar că de data aceasta, dacă surorile sale, atât la capitolul cutii, cât și la capitolul sticle, sunt unii la culoare, de data aceasta, atât cutia lui Juicy Melange cât și sticla este ombre. Este altceva. Și da, se vede dauna care am dat-o. Deci jumătate. Jumătate. Iar vă spun din start că știu că ideea era să le fac și un top. Preferatul meu din această colecție este Juicy Melange. Pentru mine Juicy Melange este locul 1, iar Pure Potion și Mango Punch, ambele, sunt locul 2. Da? Nu există loc 3 în această colecție, din nou, pentru mine și pentru gusturile mele. Și da, exact cum v-am spus, chiar dacă eu sunt adepta parfumurilor dark, bold, mai complexe, mai complicate și așa mai departe, sunt om, am zile și zile, am momente și momente și uneori da, adică se vede, toate 3 sunt la jumătate. Nu vin aici să vă arăt o sticlă plină în condițiile în care am făcut unboxing-ul acum 6 luni, da? Eu chiar le beau. Ei bine, Juicy Melange este o idee mai complex, dacă doriți, în opinia mea, în continuare și acum, după maturare, macerare, ce vreți dumneavoastră, Juicy Melange nu este acel parfum fructat și atât. Nu. Este fructat, complex, sofisticat, cu un 10% ceva dark în el. Da, și pe mine mă umflă râsul când spun chestia asta, dar e ceva acolo misterios, e ceva acolo captivant. Ei pe site îl listează ca fiind ADN original, creație, însă are ceva, acest parfum, care pe mine mă duce cu gândul către aura lui de la Mugler, însă, Doamne Dumnezeule, nu am aura, pentru că eu cu aura suntem într-o relație de love-hate, adică în decursul timpului, de fiecare dată, ori de câte ori l-am testat și așa mai departe,
era ceva ce mă ținea pe loc. Pentru mine, acum din nou, cu scuzele de rigoare, dacă iubiți aura, dacă aura este parfumul dumneavoastră, semnătură sau așa mai departe, ei bine, pentru mine aura are ceva iz de medicamente. Are ceva iz medicinal în el. Subtonul acela verde, pentru mine nu e un subton verde pur, ci are iz de pastile. Multe pastile pisate, amestecate, combinate și așa mai departe. Însă, Juicy Melange, exact cum v-am spus, nu este inspirat, nu se vrea, în opinia mea, a fi o inspirație din acel parfum. Deoarece twistul de aici, dacă ar fi să fie inspirat din acel parfum, este extrem de mare. La prima pulverizare, atunci când a fost deschis pentru prima dată, s-a resimțit acel iz de căpșuni, fructe de pădure și mult busuioc. Atenție! Din nou, nu știu în momentul de față dacă este aceeași poveste, pentru că primul batch s-a vândut, s-a dizolvat și așa mai departe. Nu știu acum dacă la al doilea batch se simte la fel de pronunțat izul de busuioc. Pe mine una nu m-a deranjat, din contră, mi s-a părut fix acel ceva care te captivează, dacă doriți, chiar din deschiderea parfumului. Însă, în momentul de față, se resimte un fin de tot iz de busuioc, combinat cu câteva frunze proaspete de mentă. Are ceva ce mă duce cu gândul către, exact cum am spus, câteva fire proaspăt rupte de mentă. Are ceva acolo răcoritor, dar fiind de tot răcoritor cu subtonul acela verde, da? Dar încă o dată nu este izul acela verde pe care pe mine una mă deranjează foarte, foarte tare în aura. Exact cum v-am spus, în momentul de față, dacă la prima pulverizare resimțeam foarte, foarte clar acordul de căpșuni și ceva fructe de pădure, în momentul de față nu se mai diferențiază, dacă doriți, nu mai este separat acordul de căpșuni, ci pur și simplu percep un coșuleț, dacă doriți, de fructe de pădure și ceva prune amestecate între acele fructe. Din nou, acordul de prună de aici e genul acela pur și simplu de prună cărnoasă, coaptă, nu știu, îmi place foarte, foarte, foarte mult. Și pentru că din capitolul fructe eu cel mai tare resimt acordul de prună, ador layering-ul dintre Juicy Melange și Vintage Radio de la Lattafa. Dacă aveți Vintage Radio de la Lattafa și Juicy Melange, faceți layering cu ele și lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii impresiile dumneavoastră. Nu știu, mie mi se pare divin. Și ce nu v-am spus? Pentru Mango Punch, variante de layering, dacă l-aveți și, nu știu, vi se pare că este strict pentru anotimpul cald, încercați să faceți layering cu Taskin Peach, dacă nu mă înșel, tot de la Paris Corner. Încercați să faceți layering cu Vanilla 28 de la Kayali și cel mai gourmand combo ever, Mango Punch plus Hair Confection. Scuze, Doamne, ce urât a sunat asta. Hair Confession de la Lattafa. Zilele trecute am descoperit total întâmplător, după dușul de după amiază, am turnat pe mine, cred că un sfert de sticlă de Hair Confession de la Lattafa și la vreo oră, nu știu ce mi-a venit, am pulverizat Mango Punch. Este genul de variantă de layering din categoria vai de viața mea. Atât vă spun. Deci, în continuare, notați, dacă aveți Hair Confession de la Lattafa și aveți Mango Punch de la Emir, combinațiile. Combinațiile că nu se poate.
Revenind la Juicy Melange, exact cum vă spuneam, nu este, în continuare, nu este un fructat normal pentru mine. Este un fructat ușor matur, dacă are sens, dar, din nou, când vă spun matur, nu mergeți cu gândul, nu știu, 40 plus sau așa mai departe. Juicy Melange, în continuare, este acel parfum pe care eu una îl văd purtat de la 20 plus, da? Pe undeva pe acolo. Dacă deschiderea este este fructată și cu acea atingere fină, verde, ușor fresh și așa mai departe, pe măsură ce se dezvoltă, acest parfum capătă o întorsătură florală, ca să mă exprim așa, însă la partea aceasta, la capitolul flori, nu este ceva, este pur și simplu ca un buchet de flori. Nu e ceva pe care eu să pot pune degetul. Însă, singura care ar răsări din acel buchet, ca să mă exprim așa, ar fi o iasomie pudrată de data aceasta. Nu este iasomie indolică, nu este iasomie cremoasă, apoasă, nu. Este o trandafiră, este o iasomie fiind de tot pudrată. Iar undeva în fundal este o dulceață fină, însă din nou o dulceață cu un fin de tot subton verde, dacă are sens. Eu pur și simplu asta resimt. Ușor devine fin de tot pământiu, însă din nou nu este izul acela, cum să spun eu, paciulia acela de tip pământiu desperiat. Nu, este o adiere, deoarece dry down-ul final al acestui parfum, cel puțin pe mine și pe pielea mea, este cu și despre vanilie și tonka. Nu știu, e o combinație de vanilie, tonka și ceva fiind de tot fructat, dar în continuare cu acel subton verde. Aș putea spune că izul acesta fructat din Juicy Melange, de la deschidere până către dry down-ul final sau până la dispariția sa, a izului fructat, despre el vorbim, în permanență are acel fin de tot subton verde. Însă, exact cum v-am spus, nu este verdele acela dus la extrem, nu pot spune că este acel parfum verde. Este, exact cum v-am spus, mai pe românește, mai pe înțelesul tuturor, un fructat, floral fructat, fiind de tot matur. Da? Adică Pear Potion categoric este extrem de ușor, de plăcut, de purtat și așa mai departe. Mango Punch depinde, exact cum v-am spus, dacă în capul dumneavoastră este faza că parfum cu mango egal vară, categoric nu o să fie un easy reach de zi cu zi. Însă, dacă sunteți genul de doamne și domnișoare care iubiți aromele fructate, aromele proaspete, cu fin de tot subton gurmand și, nu știu, vreți așa ceva ușor de zi cu zi, ușor din nou, nu în sensul de performanțe, ușor la modul ceva nepretențios, dacă doriți. Da? Cu siguranță, primele două, Pear Potion și Mango Punch, o să vă satisfacă această nevoie. Însă, dacă sunteți ca mine și vă plac parfumurile ușor mai altfel, ușor mai complexe, acum nu vin și vă spun că, vai de mine, Juicy Melange vă deschide nu știu care chakra și așa mai departe. Dar, în continuare, susțin același lucru. Juicy Melange nu este acel parfum fructat și atât. Este mai mult decât un parfum fructat. Niciunul din ele, în opinia mea, nu are izul acela juvenil. Niciunul din ele nu am ce să le reproșez la capitolul performanțe. Din contră, Juicy Melange este mai puternic față de celelalte două surori sau frățiori ai săi din gamă. Juicy Melange pe mine duce undeva la 8 ore,
La fel cu un siaj, cu o proiecție undeva la 2 ore, chiar 3, din nou depinde de cantitatea aplicată. Și la capitolul siaj este mediu spre mare, deoarece în sine aroma sa este mult mai complexă față de celelalte două. Sper că m-am făcut cât de cât înțeleasă, sper că am reușit să mulțumesc și doamnele / domnișoarele care mă urmăresc și care nu sunt neapărat în zona mea de confort în ceea ce privește parfumurile, parfumeria, da? Exact cum v-am spus, aceste parfumuri sunt genul de arome cu care, bine, în special acestea două, Pear Potion și Mango Punch, cu siguranță nu dai greș cu ele dacă le faci cadou. Juicy Melange îl poți face cadou, categoric îl poți face cadou, vine în această prezentare, adică eu una m-aș bucura să primesc așa ceva cadou, însă nu este acel parfum, adică nu, acea doamnă sau domnișoară care adoră Pear Potion s-ar putea să-i se pară cam mult Juicy Melange și să îl treacă ca fiind acel parfum de seară, da? Ceva de genul. E o idee mai complex față de celelalte. Iar ca variantă de layering, fix această combinație este preferata mea. În plus de asta, ador să combin Juicy Melange cu, o să râdeți, Majd al Sultan. O să vi-l inserez pe undeva pe aici, da? Majd al Sultan fiind total opusul acestui parfum. Însă mie acea variantă de layering îmi place maxim și în plus de toate Juicy Melange, exact cum v-am spus, combinat cu Vintage Radio de la Latafa, cu... mai era din gama Ophidian Black Cherry. Black Cherry, da? Aplicat, iar Juicy Melange pe deasupra sau topper, cum se spune, din nou. Da, nu am cuvinte. Bun, să rămână mult dacă ați rămas cu mine până la final. Lăsați-mi și mie părerile dumneavoastră, impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii. Nu știu, poate le-ați testat, poate le-ați avut, poate, da? Să facem așa un schimb de păreri, să-mi spuneți pe dumneavoastră cum se comportă, cum se dezvoltă și așa mai departe. Toate trei sunt disponibile atât pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, iar codul ROJ25 este valabil cu reducere de 10% pe oricare din cele 3 site-uri. Indiferent că sunteți din România și comandați în România, indiferent că sunteți în afara țării, în Uniunea Europeană, Elveția, SUA, UKA și oricum detaliile, ca de obicei, le veți avea în bara de detalii. Detaliile le veți avea în bara de detalii. Whatever, cum ar spune românul. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag și până data viitoare, când sper să-mi ajungă și mie coletul, vă pup și ce să vă zic, să fim frumoși cu coletele livrate și parfumați. V-am pupat! زبان من شرفمه.